percepem un anumit procent și mi se pare fair pentru că fiecare site trebuie să câștige să mănânce și el ceva, nu? Gândiți-vă acum că mie mi-au fost donați cam vreo 40.000 de euro, adică, mă rog, mai mult de atâta. În fine, primii 6.500 de euro, așa cu începutul, mi-au fost retrași. Să zic că am făcut undeva la 400 de euro, oricum am rămas pe minus cu foarte mult, o să vă atașez aici și niște poze, să zic așa, în dreapta, în timp ce vorbesc probabil, ca să vedeți că nu este nimic fake și aș fi idiot să mișenesc chestia asta, pentru că lucrurile astea au fost donate cu niște carduri furate și am aflat ulterior de la PayPal, pentru că mie mi-au fost retrași banii cam acum 2 luni. Deci eu până acum nu știam și până acum am avut toți banii respectivi, adică am avut în balanța de cont, cât am avut, frate? 47.000 parcă în momentul respectiv. Când auzi 47.000 de euro, la modul, frate, boss, stai pe spate, ești neamân, ai 2 miliarde, știi ce zic? Adică puteam să fac foarte multe lucruri cu banii aia și îmi făcusem niște planuri. Dar este și puțin ireal de crezut. Adică până la urmă oamenii, dacă majoritatea oamenilor nu m-au crezut, gândiți-vă că nici eu nu am crezut, adică la un moment dat, știi? Pentru că, cine ți-ar dona, frate, 40.000 de euro și câte milioane de euro să ai pe spate? Mă rog, în fin. Asta este altă punct. Acești 6.500 de euro mi-au fost detași prima dată, după aia a fost seara cu ulmă, o prima seară în care mi s-au donat 13.000 de euro din câte știți, 12.000, 13.000, irelevant oricum. Așa, mi-au fost detași și banii aia, bineînțeles. Și am mai fost încă o seară în care am făcut 33.000 de euro. Cred că aceste donații mi-au fost retrase cu 2 săptămâni înainte să fie nebunia asta cu reținerea și etc. și restricțiile care au fost aferente. Vă dați seama că mi-am pus așa un semnal de alarmă, adică prima dată a venit așa, știi, ca și un val, adică merita să știți adevărul până la urmă, pentru că nu mă folosesc de banii aia, că asta au spus și oamenii din Constituție de acolo, din care vă spuneam, oricum colo ai 40.000 de euro pe spate, ce te interesează, știi, gen. Da, nu am niciun ban din toată chestia asta și vreau să spun că am rămas și pe minus. Cred că și în momentul de față sunt pe minus pe PayPal. Eu tot am încercat și am adăugat undeva pe la vreo 5.000 sau 6.000 de euro, cred că din banii personal, să zic așa, adică ce am pierdut eu, plus ce mai aveam balanță pe cont. Deci, în total, din punctul meu de vedere, cred că am pierdut undeva pe la vreo 10.000 de euro din banii mei. Ceea ce a fost foarte mult, foarte prost, pentru că vă dați seama că nu mă așteptam la așa ceva. Uite, am minus 638 de euro. Bogdan, îmi spuneți, fac screen recording, eu vreau să fac o chestie de genul ăsta ca să vedeți că dau refresh în acest moment, să nu fie niciun fel de chestie. Dau refresh și minus 638 de euro și dacă vedeți acolo că sunt și niște bani adăugați din partea mea, care sunt destul de mulți și mai sunt și alte plăți în activitate, ca să vedeți că nu e nimic fake sau chestii de genul ăsta. Deci, mă rog, grosomodo s-au pierdut foarte mulți bani. Asta este, v-am spus, nu fac chestia asta ca să mă plâng sau ceva, dar lumea are o impresie greșită. Că eu oricum am 40.000 de euro și stau pe spate și nu ar fi contat că am o amendă penală, să zic așa, și oricum pot să o plătesc. Să vorbim